Salutare tuturor! Astăzi vom face o prezentare a unei brățări fitness de la Xiaomi, se numește Mi Smart Band 4C. Eu am folosit această brățară câteva zile și pot să vă spun părerea mea despre această brățară, dacă se merită să o cumpărați sau nu. Așa arată brățara. Are ecran tactil și un buton touch pe care îl vom folosi de cele mai multe ori pentru a merge la meniul anterior. Senzor de puls pe spate. Sistemul de închidere este unul, pot să zic, specific celor de la Xiaomi, cu acest cui. Nu este cel mai în regulă din punctul meu de vedere, nu se închide întotdeauna din prima, dar odată ce l-ați prins este destul de ok. Încărcarea se face prin scoaterea acestei părți a brățării. Se scoate destul de greu, trebuie să depuneți puțin efort. Ok, am reușit. Iar această parte o veți introduce într-un încărcător normal USB sau la laptop, la computer și se va încărca. Acesta este primul pas pe care trebuie să-l faceți în momentul în care scoateți brățara din cutie, să o încărcați. Ok, o voi pune la loc. Următorul pas va trebui să conectăm brățara la telefon. Vom folosi acest cod QR, vom scana acest cod și ne va duce direct la magazinul de aplicații specific sistemului nostru de operare, iOS sau Android. Sau putem să scriem direct în App Store sau în Google Play Xiaomi Wear, dar putem folosi și acest cod, este mai la îndemână, este mai simplu. Mi-a deschis App Store și aici vom da și vom descărca această aplicație. Ok, s-a instalat aplicația. Aceasta este aplicația Xiaomi Wear Lite. Vom deschide aplicația. Avem grijă să avem pornite Bluetooth și Wi-Fi sau date mobile. Aici vom da de acord. Vom alege regiunea. România, următorul. Iar în acest moment trebuie să ne conectăm la contul de Xiaomi sau să ne facem un cont dacă nu avem unul. Eu am deja un cont, așa că voi introduce datele mele. Ok, m-am logat în cont. Ce avem de făcut? Vom merge la profil și vom da adaugă dispozitiv nou. Alegem Mi Smart Band 4C, ținem brățara în apropiere, mi-a găsit Mi Smart Band 4C, vom da aici, vom da de acord. Ne zice Pair with Phone, vom da pe această bifă și apoi efectuat. Și în momentul acesta s-a realizat conectarea cu brățara a telefonului. Următorul ne arată câteva date despre brățară. Le putem customiza și pe parcurs. Vedem că s-a reglat și ora, este 16:09. Ne întreabă dacă vrem să utilizăm GPS-ul, locația. Eu voi da nu permiteți pentru moment. Mai întâi de toate, haideți să vă arăt opțiunile existente pe brățară, iar apoi vă voi arăta și aplicația și tot ceea ce conține. În partea dreaptă sus vedem bateria 49%, am încărcat-o de
mai bine de 7 zile, aproximativ, cred că mai bine de 7 zile, dacă bine mi-amintesc. Avem data duminică 28/11, ora 16 și 11 minute. Numărul de pași pe ziua de astăzi este 0 pentru că nu am folosit-o și oricum am dat resetare ca să vă arăt tot procesul de împerechere cu telefonul. Acesta este ecranul de pornire, însă putem să alegem un alt ecran de pornire din aplicație, vă voi arăta imediat. Dacă vom da un swipe în sus, vom avea prima opțiune, stare, numărul de pași, distanța parcursă, kilocalorii consumate, alerte de inactivitate. Toate aceste date vor apărea aici, în funcție de cât de multă mișcare vom face, vom avea anumite valori. Dacă dăm pe acest buton tactil, vom merge înapoi. Următoarea opțiune, puls. Avem senzor pentru puls. Acesta înregistrează doar în momentul în care detectează că este pusă pe mână. Din câte am observat, este destul de precis acest senzor și măsoară destul de exact. Mai departe, avem antrenament, diferite antrenamente, alergare în aer liber, bandă de alergare, ciclism, mers și așa mai departe. Avem diferite tipuri de antrenamente. Ok, mai departe. Meteo, aici vom avea date transmise de la telefonul mobil prin Bluetooth. Notificări, dacă vom avea diferite notificări, le vom vedea toate aici. Mai mult, DND. Dacă pornim DND, ne va înregistra calitatea somnului. În momentul acesta l-am pornit. Datele despre somn le găsim în aplicație, alarmă. Putem să setăm până la 10 alarme. Teme. Avem tema prestabilită, cea care este activă în acest moment. Dacă vom da un swipe, vom putea alege cealaltă temă disponibilă. Doar aceste două teme le avem stocate în memoria brățării, dar așa cum am zis, putem să descărcăm din aplicație multe altele. Muzică, putem să controlăm muzica de pe telefon dacă o avem conectată la Bluetooth în acest mod. Cronometru, temporizator, găsește telefonul, o opțiune foarte utilă în momentul în care vrem să aflăm unde este telefonul și nu-l găsim. Telefonul vibrează. Ok, mai departe, setări. Luminozitate, mai mare sau mai mică, în funcție cum dorim să se vadă. Repornire, revenire la setările din fabrică, reglementat despre diferite date informaționale. Cam acestea sunt opțiunile prezente pe brățară. Haideți să vă arăt și aplicația mai în detaliu. În tabul pentru stare avem numărul de pași. În 18 noiembrie am avut acest număr de pași. 1748, 34 de kilocalorii consumate. În ziua respectivă am ținut-o la mână câteva ore, dar nu foarte mult, vreo 2 ore cred că.
pulsul 85 de bătăi pe minut, timpul cât am stat în picioare, le putem sorta de aici, putem să le punem să se vadă mai în față sau mai în spate. Mai departe avem antrenamente, toate datele din timpul antrenamentului vor fi stocate aici. Alergare, mers, ciclism, bandă de alergare. Bineînțeles se va folosi și de GPS-ul telefonului. Iar la profil avem aici setări, această rotiță, regiunea. Dacă vrem să deconectăm brățara vom da pe deconectează-te. Dispozitivele conectate, porecla brățării ne-a setat un număr automat. Afișaje, bandă, aici este locul de unde putem să descărcăm mai multe teme. Avem cele două locale prestabilite în memoria brățării. Dacă vom da online, putem să alegem o altă temă. Mie personal asta îmi place cel mai mult. Așteptăm puțin, vom da aplică, se va descărca și se va aplica. Pare se sincronizează. Sincronizat și avem această temă. Partea de sus avem procentajul baterie 44%, mai jos 11-28, luna a 11-a, ziua 28, Sunday, duminică, așa avem mai jos ora, pulsul și numărul de pași. Momentan nu am măsurat nici pulsul și nu am făcut nici mișcare, nu am număr de pași. Ok. Putem să alegem oricare din ele, sunt mai multe, dar ceea ce este interesant este că aici la locale va rămâne doar una singură descărcată pe lângă cele două prestabilite. Deci nu putem să stocăm în memoria brățării mai mult decât o singură temă descărcată. Ok. Notificări aplicații, dacă vrem să primim notificări de la diferite aplicații. Pulsul, dacă vrem să ne monitorizeze continuu pulsul la mână sau doar în momentul în care alegem noi, în repaus. Dacă vrem să ne apară o alertă cu o valoare prea ridicată, dacă este o valoare prea ridicată sau prea scăzută. Alarmă, meteo, aici putem să setăm alarme, datele despre vreme, bineînțeles de la telefon, ridicați pentru a activa. Dacă vom porni această funcție, va alege toată ziua. În momentul în care rotim mâna, automat brățara se va deschide și putem să vedem ora și datele existente. Nu trebuie să mai apăsăm butonul. Util această funcție. Manual de utilizare verifică pentru actualizări. Este important să dăm aici din când în când. Să vedem dacă sunt actualizări. Cam acestea sunt opțiunile în linii mari. Vă las pe voi să experimentați mai mult. Dacă veți cumpăra această brățară, eu personal sunt foarte mulțumit de ea. M-a ținut destul de bine bateria. O am de mai bine de o săptămână și încă mă ține bateria destul de bine, chiar dacă n-am folosit-o foarte intens, au fost zile în care n-am folosit-o deloc, dar totuși era pornită brățara, deci a consumat ceva energie. Ok. Cam atât despre acest video, sper că v-a fost utilă această prezentare video.
Mulțumesc mult pentru vizionare și până data viitoare vă spun numai bine. Pa, pa!